Salut! Bine ați venit la un nou vlog pe canalul Bârnele Lawn Care. Astăzi vom discuta despre cum să îți asculți cuțitul mașinii de tuns și de ce este important să faci treaba aceasta. Înainte de toate aș vrea să fac un disclaimer. Dacă nu ai folosit până acum sculele prezentate în acest video, te-aș ruga să apelezi la un specialist, deoarece există risc de rănire. În cadrul acestui nou vlog vă voi prezenta 4 metode de ascuțit cuțitul mașinii de tuns. Cum ne dăm seama dacă cuțitul mașinii de tuns trebuie ascuțit? Păi, este destul de simplu. Dacă în urma tunderii gazonul tău arată așa sau așa, este clar că trebuie ascuțit cuțitul. Sau poate ai nimerit o piatră, o bucată de metal, ceva prin gazon de care nu știai. Dar cel mai simplu și să evităm aceste lucruri este să-ți monitorizezi timpul de tuns. Și anume, specialiștii recomandă ca la undeva 20-25 de ore să îți asculți cuțitul, iar tu poți să-ți monitorizezi acest lucru foarte simplu. De exemplu, gazonul tău durează, să spunem, 2 ore să fie tuns. Păi, la 10 tunderi, aproximativ 10 tunderi, ai nevoie de ascuțit cuțitul mașinii de tuns. Sau durează o oră să-ți tunzi gazonul. Aici este și mai simplu. 20 și ceva de tunde și trebuie să-ți asculți cuțitul. Nu se întâmplă nimic dacă îl vei ascuți mai des, doar vei micșora durata de viață a cuțitului. De menționat de asemenea că majoritatea producătorilor de mașini de tuns nu ascult cuțitele, așadar vei avea nevoie de la bun început să îți asculți cuțitul mașinii de tuns. Și acum să povestim despre cele 4 metode de ascuțit. Și anume, piatra abrazivă pentru coasă sau piatra abrazivă, ați ascuțit cuțite casnice sau farfeci, eu știu, mai mult ca sigur o știți de prin gospodărie, fie de la țară, fie o aveți acasă. Este foarte ușor de folosit, rezultatul este unul satisfăcător și nu pune mari probleme la îndemânare. A doua metodă o reprezintă ascuțitul cu pila. Fie este o pilă dreptunghiulară sau o pilă rotundă, mai abrazivă sau mai fină. A treia metodă implică o mașină de înșurubat și un disc de șlefuit special pentru mașina de înșurubat. Se înșurubează și mai apoi se folosește foarte, foarte simplu. A patra metodă și cea mai eficientă din punctul meu de vedere implică un polizor unghiular la care atașăm un disc lamelar. Este un fel de pâslă, mai exact, este mai moale, nu este foarte abrasiv, sau un disc lamelar cu binecunoscutul șmirglu. Acesta are randamentul cel mai bun și mi se pare mie că ascute cel mai bine. Înainte de a trece la exemplificarea practică, v-aș ruga întotdeauna să nu ascuțiți cuțitul mașinii de tuns pe genunchi, pe mâini, fără mănuși. Folosiți întotdeauna un banc de lucru, folosiți o menghină, folosiți ceva care să vă fixeze foarte bine cuțitul. Deci șurubați cu foarte mare atenție, folosiți mănuși de protecție, deoarece există risc de rănire. De asemenea, șurubul nu trebuie strâns foarte tare. De asemenea, de câte ori aveți ocazia, curățați mașina de tuns când îți faceți cuțitul, pentru că aveți loc mai bun. Eu tot timpul curăț mașina de tuns înainte cu o zi sau chiar în ziua în care urmează să facă tunderea gazonului. Metoda 1.
piatra de coasă. Foarte simplu. Metoda 2, pila, la fel procedăm. Metoda 3, folosim mașina de înșurubat cu piatra de înșuruit. Metoda 4, discul lamelar de pâslă, curat de protecție sau viziere. Discul lamelar cu șnurlu. Curățați de fiecare dată când ascuțiți cuțitul mașinii cu o spatulă sau un șpaclu, curățați foarte bine. Se vede că eu n-am mai ascuțit de ceva timp
acest cuțit. Întotdeauna când vei monta înapoi cuțitul mașinii după ce l-ai ascuțit, gresează puțin filetul șurubului, pentru că te va ajuta dacă ulterior se va înfunda sau vor intra resturi și îți va fi mai ușor să îl desfiletezi data viitoare. Nu trebuie să strângi foarte tare șurubul, pentru că el oricum nu se va desface. Este suficient. Un avantaj al mașinii de înșurubat împreună cu acest disc este că poți să ascuți cuțitul fără să-l demontezi. Foarte simplu. Acest plastic te ajută, te ghidează să poți să ascuți cuțitul foarte ușor. Nu este cel mai eficient, dar este ok.